mulți ani de atunci, îmi amintesc de prima zi de liceu aici, la vremea aceea din Șincai. Eram un copil venit de la țară, am fost întâmpinați prin același pod de flori care mi-a trezit emoții suplimentare. Mi-a plăcut încă o dată faptul că se păstrează această tradiție și că aici la Șincai în continuare este performanță. După cum știți, cele mai bune rezultate din cursul practic au fost obținute la acest liceu și eu mă bucur că sunt absolventul acestei școli prestigioase clujene. A fost o după calitate astăzi aici, ca și părinte și ca primar. Cum a fost ca părinte prima zi? Inevitabile emoții sunt. Oricât de multe discursuri ai fi rostit în calitate de prim-ministru sau de primar, începutul anului școlar are cu totul alte semnificații, pentru că te copleșești oarecum calitatea de părinte și de cazurile, grijile și evidentele preocupări pe care le ai. Un an școlar întotdeauna aduce griji pentru părinți, pentru bunici și de ce nu și pentru mine, că nu sunt scutit de probleme. Intrăm în clasa a 7-a cu cea mică, cu cea mare în clasa a 10-a și încet spre finalul liceului.